Vă salutăm de pe aeroportul Stansted din Londra, pentru că urmează să luăm un avion către o țară din Africa. Am zis să lăsăm un pic frigul de aici din Londra, afară e urât și plouă, și să mergem undeva mai la soare, mai la căldură. Așa că am ales Marocul, țară pe care o să o vizităm pentru următoarele 12 zile și o să vedem tot ce are de oferit Marocul mai fain, pentru că o să luăm toate orașele sale principale la picior. Și o să începem cu Ouarzazate, poarta de intrare către deșertul Sahara. O să vizităm Fesul, Rabatul, Casablanca, iar la final de tot o să petrecem ultimele 3-4 zile în Marrakech, pentru că nu poți să mergi până în Maroc și să nu vizitezi Marrakechul. Dar acum trebuie să trecem de security. Ne vedem pe drum. Așa, 4 ore mai târziu am aterizat în Maroc, în Ouarzazate. Mergem să trecem de graniță și mergem să luăm mașina de închiriat. Am ajuns și la cazare. Am oprit la un Carrefour, am făcut câteva cumpărături până să venim aici. Avem portbagajul plin. Mergem acum să ne cazăm, dar mașina și cazarea cred că cel mai bine vi le arăt mâine. Până atunci, de fapt, ne vedem imediat. A venit deja și dimineața, e ora 9. Haideți să vă arăt. Prima oară, mașina. Nimic special, o Dacia Sandero. Ne-a costat 250 de euro pentru 12 zile de închiriat. E destul de cheală, dar își face treaba. E diesel. Am plătit chiar extra, am plătit 250 de euro pe diesel și non-dieselul ar fi fost 224 de euro, cea pe benzină. Dar am zis că avem de făcut mulți kilometri și o să renteze, plus că trage un pic mai bine, mai ales că vrem să mai urcăm prin munți, o să vedeți pe unde mergem și probabil dieselul o să ne ajute. 250 de euro cash, nu ne-a cerut card, nu ne-a cerut nicio garanție, nimica. Acum, nu, vedem. Așa, iar cazarea, că uitasem, suntem cazați în Ouarzazate. Ziceam că este poarta de intrare în deșertul Sahara, de aici din Maroc. Este o localitate situată în sudul Marocului, iar noi o să stăm pentru 3 nopți și suntem cazați în acest Cashbak, așa se cheamă, Cashbak, dar Bahnini. Cashbak în Maroc și în Algeria înseamnă fortăreață sau oraș sau centru. Ideea este că închipuiți-vă un mic fort construit din lut, care la ora actuală este muzeu și hotel. De ce zic că este și muzeu? Pentru că dacă intrăm înăuntru, o să vedem că aici au o zonă mare unde organizează diverse evenimente, nunți, botezuri și așa mai departe, dar au și o parte de muzeu în care arată tot felul de lucruri legate de viața de aici. Iar sus, dacă mergem, este camera noastră. Am plătit 90 de euro pentru 3 nopți de cazare, cu tot cu mic dejun. Și camera arată cam așa. Hello! Cam așa arată camera, un pat mare dublu. Aici avem toaleta, apă caldă, totul super ok. Și mai avem, bineînțeles, și o priveliște superbă asupra deșertului Sahara și asupra oazei de aici din Ouarzazate. Cam asta cazarea, 90 de euro
30 de euro pe zi cu mic dejun, repet, nu mi se pare deloc mult. Vedem imediat ce o să ne dea și de mâncare. Iar planul pe astăzi este să luăm mașina, să mergem să vizităm Valea râului Dades, un loc extraordinar de frumos în sudul Marocului, care se poate vizita atât pe jos cât și cu mașina. La toate astea, bineînțeles, un pic mai încolo. Până atunci, o să vă las cu peisajul. Am ajuns la prima noastră oprire, Monkey Fingers. Monkey Fingers este o formațiune de roci asemănătoare unei mâini de maimuță, dau impresia de monturile unei maimuțe, și se află chiar spre finalul defileului Dades. Râul Dades este un râu care curge prin munții Atlas de aici din sudul Marocului și pe o distanță de aproximativ 200 de kilometri el formează o vale și, bineînțeles, cheile Dades, chei pe care urmează să le urmărim și noi cu mașina, pentru că o să luăm mașina și o să mergem în direcția aceea înspre amontele râului. Am întrebat-o pe Bianca dacă vrea și ea să coborâm jos către râul Dades și bineînțeles că deja a luat-o înainte. Se pare că își dorește să facă treaba asta, așa că coborâm și noi. Am coborât cele 5 minute până la râul Dades și se simte deja că e mult mai răcoare de la apă. Plus că e valea asta cu pomișorii care ține umbră. Și avem pantaloni scurți. Și da, ne-am dat și la pantaloni scurți. În schimb, miroase un pic. No, sigur, nu e cel mai curat râu din lume. Acum ne plimbăm un pic pe aici, să vedem, mai explorăm, mai căutăm. Și acum, cum ziceam, ne-am întors la mașină, am montat camera și dăm mai departe spre defileu. Cea de-a doua oprire a noastră o facem la hotel-restaurant Tinzilite, care oferă o priveliște extraordinară asupra văii Dadesului. Ia priviți un pic cum arată.
următoarea oprire o facem la Hotel New Mars. Și haideți să vedem dacă reușim să bem o bere fără alcool, pentru că dincolo nu aveau așa ceva și trebuie aici. Hello. The restaurant? Yes. Do you have non-alcoholic beer? No. You don't have. No, we don't have. Da, dezamăgire. Din păcate nu au bere fără alcool. Aveau ceva mâncare, gen pui cu salată, spaghete bologneze și așa mai departe. Erau cam 15 euro. Am terminat cu Dades Valley și cu Dades Gorge. Ne întoarcem înapoi pe același drum pe care am venit și urmează să mergem să vizităm un alt defileu de data asta. Este vorba despre defileul Totgra, al râului Totgra. Avem vreo oră 47 de minute de mers până acolo și ca de obicei bafta noastră, suntem în deșert și plouă. Epa! Localitatea, Bomal Dades. nu pot să pe aia să pronunțe că eu nu sunt în stare, și căutăm un loc unde să mâncăm. Lăsăm mașina mai jos și mergem, nu știu, către centru, să vedem. Undeva trebuie să găsim o mâncătorie, ceva. Uite, acolo văd niște mâncătorii. Hai să trecem. Am găsit un restaurant aici în centru. Ne punem acum la masă. Am urcat sus pe terasă. Cam asta e priveliștea asupra localității. Da, nu știu, să ne aducă meniul, să vedem ce mâncăm. De mirosit, mirosea bine, prețurile păreau ok, avea pui, avea salată, cartofi prăjiți, vedem acum. A venit și mâncarea, între timp a început să bată tare vântul. Eu mi-am luat niște frigărui de miel, cartofi și salată și Bibi are Cotlet de miel. cotlet de miel cu cartofi și salată. Și ceaiul din partea casei. Poftă bună! Bun apetit. Gata, am mâncat. A venit și ploaia între timp. Măcar am reușit să mâncăm pe terasă repede, fără să ne plouă. Acum fugim la mașină. Am plătit pe tot ce ați văzut 210 dirhani. Aia înseamnă vreo 20-21 de euro. Cam așa. Am ajuns și la defileul Togra, ultimul obiectiv al nostru pe ziua de astăzi, și tot ce pot să zic este că peisajul nu este impresionant. Este mai impresionant decât la celălalt defileu. Valea sau defileul Togra este o serie de canioane săpate prin pietre de calcar și este impresionant pentru că înălțimea maximă este de 3-400 de metri în punctul cel mai înalt, iar în anumite zone distanța dintre cele două părți este de doar 10-15 metri. Și într-adevăr se vede, ai impresia că munții pică efectiv pe tine. După ce a încercat Bianca 2 duble, o să dau eu a 3-a dublă, că poate de data asta iese. 400 de kilometri am făcut astăzi în total. Sunt destul de obosit, 7 ore pe drum, dar au meritat. De ce? Păi, am văzut două defile superbe amândouă. Niște peisaje ca pe cheile Bicazului, ca pe Transfăgărășan, extraordinar de faine, de frumoase. Totuși, dacă ar fi să aleg unul dintre cele două defile, aș zice că al doilea este
defileul care mie personal mi-a plăcut cel mai mult, pentru că era mult mai spectaculos. Efectiv aveai impresia că cad stâncile, munții pe tine. Era de-a dreptul superb. Cam asta în mare astăzi. Mâine ne așteaptă alte aventuri. O să vizităm castele ale beduinilor. O să vizităm un muzeu al cinematografiei foarte renumit în Maroc, pentru că aici s-au filmat foarte multe filme de renume și au două studiouri de cinema foarte recunoscute în lume. O să vizităm un loc care a fost folosit pentru filmări, dar nu o să mai intru acum în detalii pentru că nu mai are rost. Toate chestiile astea mâine. Până atunci, noapte bună!